Atenție la acțiune. Motor, acțiune. Mâna la piept, bravo! Extraordinar! Hai, vierme, vino aici, să pup. Astfel de scene au devenit rutină pentru micii elevi ai celebrului cascador Sobiceh. Nu le ajung cele 2 ore de educație fizică prevăzute în programa școlară. Pentru mulți alți copii de seama lor, efectele lipsei de mișcare sunt vizibile. Ai colegi în clasă care sunt obezi? Da. Da. 5 sau 6. Intrăm în sală pur și simplu, ne dă o minge și se duce la el în cabinet. Asta e ora de educație fizică da. la școală. Și ne și conduce fotbal, basket sau alte sport. Singur, de capul mult. Da. Și în afara școlii, posibilitățile de a face un sport și de ce nu performanță sunt limitate. Cei mai mulți copii și tineri nu au acces la echipamente, aparatură și instruire de specialitate. Sărăcia le amplifică problemele. S-au înmulțit găștile de cartier, dar și infracțiunile comise pe fondul consumului de alcool și droguri. De pierdut avem cu toții. Tentațiile sunt tot mai mari, iar anturajul tinerilor devine periculos. Din 2005 există Gladiatorul, o asociație care, prin stimularea interesului pentru mișcare și sport, dă o șansă la performanță și demnitate unor categorii defavorizate. În spatele blocului unde am stat, își făceau veacul cam 50 de copii ai străzii, copii săraci. Acum știi ce fac? Toți sunt în pușcărie. Oare câți copii, câte străzi, câte blocuri, câte cartiere, câte orașe. Sunt o groază de băieți stau și se droghează în fiecare seară sau până iorep, în tot felul de parcuri vezi câte un băiat așa, de vârstă cu mine sau de vârstă cu ceilalți. Am văzut copii mici care cercesc un tramvai. Asta e viața. De curând am reușit să-l întâlnesc pe Sobiceh. Auzisem că se ocupă de tineri lăsați de izbeliște de familii și de societate, care altfel ar ajunge delicvenți, că face pregătire fizică specială cu cei cu handicap grav și că are succes în recuperarea lor. Am vrut să aflu mai multe despre metoda lui și să înțeleg cum de rezistă, mai ales că știam de o boală grea care îi pune piedici. După discuția cu el, m-am convins că e de neoprit. Am în gen o chestie, nu pot, poate și educația ardelenească și de la tata. Fiecare om reprezintă atât cât știe să facă. Nu pot să fac ceva așa și așa, lasă că la țară merge. Îmi dau și viața pentru acea secundă să iasă bine. Și mi-am dat-o de 1.000.000 de ori. Uneori am scăpat, nu știu când am scăpat, da. Jur dacă am avut de când conduc Gladiatorul, noaptea, o oră liberă. Și sâmbătă și duminică eram acolo. Și inclinația nu e bună, trebuie să o am totuși așa. Ce faci? Zburat faci, ce faci? Bine, tu? Bine. Hai! Ia să vedem. Dă-i drumul, nu stăm, da? Iulică, du-te. Mă interesează înălțimea! Așa, tati! Așa, puiule. Să vezi între aia 70 care veneau, vineți de foame, cearcă-ne, subnutriți, sunt atât de slabi. Pe caută în gunoaie, mă, să ajungă la sală, să vină. Vrea. Reflexul fiecăruia este să se autodepășească. Hai, acolo, Torent, prima dată, în sus, da? Atât. Am gândit Gladiatorul în care sunt vreo 7 sporturi care se fac. Fiecare gest al nostru are o amprentă psihologică. Se încarcă cu atâtea legități, regulamente, pe toate le acceptă și toate astea încep să apese asupra lui. Și îl conturează și îl formează, vede că progresează. Se construiește pe de o parte, singurii devine avid și nu mai acceptă nimic până nu știe care e regulamentul acolo. Este expert, regizor și performer de cascade și lupte în film, teatru și divertisment. A colaborat la realizarea peste 150 de filme artistice de lung metraj sau de televiziune, din care 25 sunt producții străine sau coproducții. Astăzi alege să nu devină un simplu consumator al celebrității pe care a dobândit-o în peste 40 de ani de carieră, ci dimpotrivă luptă să le insufle și copiilor dorința de afirmare prin muncă, efort, stăruință. Așa s-a născut Gladiator.
eu vin de plăcere. Adică mai bine vin aici și stau 2 ore decât să stau pe calculator și să pierd timpul pe net. Se plătește vreo taxă la școală? Nu se plătește nicio taxă. Nu. Ați plătit vreodată ceva? Nu. Am fost plătiți. Ați primit... Da. Am primit și bani toate când am avut. Da, am mers și în cantonamente și domnul maestru Sobi a avut grijă să ne dea și bani de buzunar acolo. Eu am spus, eu n-aș vrea să am banii lui Patriciu. Vreau să am onoarea mea. Onoarea e mai presus de orice. Sigur că o plătești. E mai spre sus. Este însăși tot ce a creat pământul, frații tăi, strămoșii tăi, poporul ăsta. Ce te vezi făcând peste câțiva ani? O facultate. Nu știu exact dacă m-aș duce pe profilul electrotehnologic sau... Nu, electromecanica. Pardon. Gladiatorul funcționează în spațiul unei săli de sport pe care îl împarte cu o școală generală. M-am chinuit de la bun început. De ce? Fiindcă după 3 luni se vrea sala. O sală de asta e mină de aur, se subînchiriază, toate sălile sunt, spun pe față, aproape toate. Și face vreo 10.000 de euro pe lună. De ce să le băgăm 10.000 de euro în lună? Și când am preluat sala asta, jucau consilierii fotbal acolo, cu lanuri de sticle, stingeau țigara cu călcâiul acolo pe aia și făceau concurs ce proiector mai arde, să nimerească. Geamuri nu mai erau vreo 3 crăpate, ușa a târnat de la sală, toată lumea mulțumită. Ai văzut, un rai am făcut acolo, am desfințat groapa de gunoi, acolo am făcut tabăra de vaie. Numai reclamații, să plece ăsta să cutare. Încă dacă tu faci treabă, se descoperă sectoare bune din stat. Statul nu face ce face Gladiator, nu? Nu face nimeni. Dar nici nu te ajută cu absolut nimic. Bă, să nu mă ajute cu nimic. Bă, da, să mă gâtuie. La cursurile de la Gladiator s-au format tineri sportivi care caută cu îndârjire performanța. Mădălin Alexandru Zistalone și Valentin Tuinete au deja performanțe remarcabile. Unde la sală? De 6 ani jumate. Am fost și plecat cu circul 3 ani în Portugalia. Vezi altă lume, e diferit. S-a folosit așa până acum? Da, m-a folosit. Am avut un contract în Coreea de Sud de 3 luni și am fost la un circ acolo și îmi luam salariu pe lună. Au fost niște bănuți? Da, au fost niște bănuți, în jur de $1.305 pe lună. Dar e și greu, nu? Da, e și greu. Nu e mai simplu să stai la terasă? Nu, de cu ce? fete în parc? Fete. Fetele. Mai bine să muncești să ajungi cineva decât să stai cu fetele în parc. Cei mai mari sunt nelipsiți de la sală, chiar și în vacanțe. Au și planuri serioase de viitor, chiar dacă prezentul le mai dă câte o lovitură. Hai, vină și tu să faci performanță, box, mai avem kickbox, facem alpinism, plasă. Trebuie să-mi cer și eu, se poate întâmpla ceva. Am ajuns de atunci, n-am mai putut ca să mă despart de acest loc. Am terminat școala de mecanici, am 23 de ani, am muncit în diferite locuri și patronii și-au bătut joc de anumite persoane. Adică? Patronii poveste îți dau un salariu, îți dau salariu brut de 11 milioane, te muncește 2 luni, păi mai putem să dăm salariu, îți oferim 5 milioane dacă nu te rog frumos să pleci. Așa ai pățit și tu? În anumite locuri, da, am pățit. Și acum de cât timp nu ți-ai luat bani? De vreo 2 luni. Și te ajută faptul că vii aici la Gladiator? Da, eliberezi foarte mult stres. Vă bateți în stradă? Nu, nu ni s-a întâmplat niciodată asta. Pentru că aici vii, înveți și poți să te controlezi, să nu faci tot felul de prostii afară. Înveți aici și gata, am învățat, hai să mă bag cu ăla de afară. Nu, aici vii să înveți pentru tine. Este foarte greu să țină în viață de unul singur un program care are nevoie de finanțare permanentă. O activitate care fără sponsor este imposibil de continuat. Tocmai acum, când presiunile pentru desfințare sunt maxime, autorul și coordonatorul proiectelor de la Gladiator, Sobiceh, se luptă și cu o boală foarte gravă. Dumnezeu m-a ajutat, nici n-am murit și am salvat și Gladiatorul. Cei care au avut răbdarea să-i cunoască proiectul și să-l vadă la lucru cu copiii au înțeles nevoia de a răspândi metoda Gladiator la nivel național, pentru că sunt tot mai mulți tineri vulnerabili, cu probleme sociale sau cu handicap, de care comunitatea trebuie să se îngrijească și să nu-i lasă în stradă, pradă sigură violenței și fără de lege. A dat cuvântul primarul că va sprijini, va veni în sală, plus că am dat de un om extraordinar, doctorul Bănicioiu. Și acum se va cupla. Gladiatorul intră în acest ansamblu.
centru sportiv pentru tinere. Dumnezeule, toți lucrează la proiectul ăla, și ei, miniștrii secretari de sat și așa mai departe. Sper din partea primăriei să se numească acel om care zice, dom'le, aici va fi sala, deci trebuie văzut regimul juridic și vreau să aflu astăzi, ieri vreau să aflu deja. Fiindcă am mai auzit vorbe. Nu știu ce se poate întâmpla pe viitor. Aș vrea să rămân tot cu acrobația și dacă se poate să-mi găsesc un loc de muncă după ce termin liceu. Am înțeles, da, vei face liceu neapărat. Da. Și la facultate te gândești cumva? Da. Ce te-ar plăcea? Ceva biochimie sau medicină. William Thackeray, celebrul romancier britanic, spunea: curajul nu se va demoda niciodată. O seară frumoasă vă doresc, pe data viitoare!